Pe 25 martie anul acesta s-au împlinit 192 de ani de la atestarea documentară a Poliției Române ca și structură modernă. Sute de polițiști din toată țara au sărbătorit această zi organizând diferite evenimente. La Giurgiu, acțiunile dedicate Zilei Poliției Române au debutat încă de săptămâna trecută. Au fost desfășurate acțiuni în școli și licee, iar luni, pe 14 martie, mai mulți oameni ai legii au fost avansați în grad. Tot luni, giurgiuvenii au fost invitați la un adevărat spectacol oferit de cei din structurile de ordine publică, de la criminalistică sau de la investigarea fraudelor. De bună vestire, chiar de ziua lor, polițiștii s-au întrunit în cadrul unei ședințe festive la care au participat oficialitățile locale și județene, dar și cei de la jandarmerie, pompieri și alte structuri din cadrul Ministerului Afacerilor și Internelor. Poliția Română sărbătorește Ziua Poliției Române. La 25 martie 1822, domnitorul Ghica înmânează steagul Agiei, cum se numea atunci, și totodată, după mulți specialiști, este ziua de naștere a Poliției Române, odată cu primirea steagului Agiei de către Marele Agă Mihăiță Filipescu. Vreau să vă felicit pentru activitatea pe care ați desfășurat-o în anul trecut. Știu că este o activitate deosebită pentru că șeful atopului de la Consiliul Județean, Nicu, ne-a informat astăzi că criminalitatea a scăzut foarte mult în județul nostru și că cel puțin la acest indicator stăm foarte bine. Rând pe rând, șefii instituțiilor de ordine publică și de apărare a legii au transmis mesajele lor cu ocazia Zilei Poliției Române. Vă mulțumesc pentru activitatea pe care ați depus-o, pentru profesionalismul pe care a dat dovadă în cadrul misiunilor pe care le-am executat împreună. Sunteți oameni valoroși și vă doresc să aveți sănătate. Vă doresc la mulți ani, să fiți sănătoși. Vreau să menținem legăturile instituționale la același nivel sau poate chiar mai să le îmbunătățim. Vreau să felicit pe domnul comandant Tache pentru rigoarea și modul în care conduce Inspectoratul Județean de Poliție Giurgiu. Cei care au fost avansați în funcție au primit marți noile grade. Pentru meritele lor, dar mai ales pentru devotamentul la locul de muncă, 65 de agenți și 14 ofițeri au fost răsplătiți așa cum se cuvine. A fost avansat domnul inspector principal de poliție, Preoteasa Ionuț, din cadrul Serviciului Investigații Criminale. La gradul de inspector principal de poliție a fost avansată doamna inspector de poliție Prodan Leontina, psihologul unității. Felicitări! Succes! Domnul agent principal de poliție Constantin Gheorghe Mariac, la gradul de agent șef adjunct de poliție.